Acatistul Sfântului Mare Proroc Ilie Tezviteanul. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și tătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tu, Cel ce ai fost alesul Domnului pentru întoarcerea lui Israel la închinarea lui Baal, aspru mustrător al împăraților nelegiuiți, strălucind cu văpaia râvnei pentru Dumnezeu Atotțiitorul, cu sfințenia vieții și a minunilor, Cel ce te-ai ridicat cu trupul la ceruri și vei veni înaintea celei de-a doua venire a lui Hristos. Laudă-ți aducem ție, profetule al lui Dumnezeu Ilie. Tu care ai mare îndrăzneală către Domnul, slobozește-ne pe noi din toate nevoile și necazurile cu rugăciunile tale. Pe noi, cei ce-ți cântăm, bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Înger viețuitor în trup te-ai arătat, prorocule, prin râvna cea pentru Dumnezeu și prin viața ta curată, căci încă prunc fiind, părintele tău, Sovah, văzuta îngeri luminați cu tine vorbind, și cu foc înfășurându-te și cu văpaie hrănindu-te, arătând astfel că râvna ta e fierbinte pentru Dumnezeu și că puterea graiurilor și a vieții tale e ca o lumină neprihănită. Pentru aceea cu uimire grăim ție unele ca acestea. Bucură-te, Cel ce din veac ai fost ales, a slujit pentru mântuirea fiilor lui Israel. Bucură-te, Cel ce încă din pântecele Maicii tale ai fost ales vestitor al adevărului și al bunei cinstiri a lui Dumnezeu. Bucură-te, Cel ce asupra căruia s-a descoperit prea slăvita arătare, ce a minunat pe părintele tău. Bucură-te, Cel ce din tinerețe a iubit curăția feciorelnică și tăcerea. Bucură-te, Cel ce ai urât deșertăciunile lumii și toate bucuriile ei, iar sufletul tău în întregime l-a închinat lui Dumnezeu. Bucură-te, Cel ce cu lumina înțelepciunii de Dumnezeu ai fost luminat și cu învățătura temerii de Dumnezeu din pruncie ai fost adăpat. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Văzând nelegiuire și răzvrătire în Israel, preamărite profetule, te-ai întristat cu Duhul și în râvna pentru slava lui Dumnezeu te-ai aprins, pentru că fiii lui Israel se închinau la idoli și de Dumnezeu cel adevărat se îndepărtau, căruia toate oștile cerești cu cutremuri cântau, Aliluia. Mintea întunecându-și cu pornirile cele rele, Ahab, împăratul cel ce făcea fără de lege,
lepădându-se de adevăratul Dumnezeu, atot țiitorul, și închinându-se josnicului Baal, a înmulțit închinarea la idol și nelegiuirea în împărăția sa. Iar tu, prorocule, ca un mare râvnitor pentru Dumnezeu, cu îndrăzneală ai înfruntat pe împărat, amenințându-l, prevestind pedeapsă pentru el și pentru împărăția sa, că 3 ani și 6 luni nu va cădea ploaie, nici rouă, și foamete mare va fi peste tot pământul. Drept aceea, minunându-ne de râvna ta și de îndrăzneala ta cea mare pentru Dumnezeu, cu iubire grăim ție. Bucură-te, propovăduitorul neînfricat al adevărului și mare luptător pentru cucernicie. Bucură-te, cel ce cu râvna ta dojenești toată nelegiuirea. Bucură-te, cel ce ai înduplecat pe Domnul îndelung răbdătorul să nu pedepsească cu desăvârșire pe cei păcătoși. Bucură-te, cel ce cu cuvântul ai încuiat cerul, iar pământul cel roditor l-ai făcut sterp. Bucură-te, cel ce pentru nelegiuirea oamenilor foamete de 3 ani de la Dumnezeu ai cerut. Bucură-te, căci Domnul cel prea înalt te-a trimis la Ahab, precum oarecând pe Moise la Faraon. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Cu puterea rugăciunii tale, prea minunatule prorocule, în adevăr ai încuiat cerul și n-a plouat 3 ani și 6 luni și a fost mare foame de peste tot pământul, până când, chinuiți de arșiță și de foamete, cei nelegiuiți s-au întors către Domnul, pocăindu-se și cu umilință cântând lui, Aliluia! Având negrăită bunăvoire către tine, prorocule, vrut a Domnul să te deosebească de fiii cei fără de lege ai lui Israel, ca să nu înduri împreună cu ei foametea și setea, și ți-a poruncit să te duci la râul Cherit, unde corbii te-au hrănit, aducându-ți pâine și carne. De aceea îți aducem laudele acestea. Bucură-te, cel ce cu postul și cu privegherea ai nimicit toate deșertăciunile și cugetările pământești. Bucură-te, cel ce cu rugăciuni și gânduri curate mintea ți-ai înălțat-o spre cele de sus. Bucură-te, mărirea patriarhilor și podoaba prorocilor. Bucură-te, lauda celor feciorelnici și mărirea cuvioșilor. Bucură-te, îndrumătorul ierarhilor și tăria mucenicilor. Bucură-te, că ai întors pe calea adevărului pe fiii lui Israel, orbiți de nelegiuire și necredință. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Vii formare, dărâmând munți, mergea înainte, când Domnul s-a apropiat de tine în Horeb, prorocule. Încă și cu tremur s-a făcut, dar nu în cutremur s-a arătat Domnul, iar după cutremur foc, și nici în foc s-a arătat Domnul, ci după foc, adind vânt răcoritor, în el ți s-a arătat Domnul, a cărui apropiere simțind, cu veșmânt ți-ai acoperit fața, cântând cu bucurie și cu frică, Aliluia! Auzind nelegiuitul împărat Ahab de porunca ta, ca să aduni toate semințiile lui Israel pe muntele Carmel, unde să fie aduși și profeții cei mincinoși a lui Baal. Îndată trimițând, i-a adunat pe toți și a venit și el acolo. Iar tu, râvnitor de slava lui Dumnezeu, dorind să rușinezi cu desăvârșire pe idolii cei urâți și să preaslăvești pe adevăratul Dumnezeu, ai poruncit să se pregătească 2 altare pentru jertfă, iar nu foc să le pună, zicând, adevăratul Dumnezeu va fi acolo care la rugăciunea noastră ne va asculta, trimițând foc. Auzind acestea, poporul a grăit. Bine a zis Ilie, să fie așa, iar noi, mărindu-te, cântăm ție. Bucură-te, marele sol al împăratului ceresc,
și vestitor al sfintelor sale porunci. Bucură-te, diamant statornic în râvnă și stâlp neclintit al bunei cinstiri. Bucură-te, puternice apărător al adevărului și luptător neînvins împotriva vrăjmașilor Domnului. Bucură-te, dezrădăcinătorul necinstei ce sădește vlavia și curăția. Bucură-te, râvnitor înflăcărat al slavei lui Dumnezeu. Bucură-te, că și în ultimele zile ale lumii acesteia vei propovădui pe adevăratul Dumnezeu și vei mustra pe Antichristul cel blestemat. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Împărăteasa Izabela, cea fără de lege, cugetând să te stingă pe tine, cel ce ești stea de Dumnezeu luminată, aprinzându-se de mânie asupra ta pentru nimicirea profeților ei mincinoși, a pus la cale uciderea ta. Totodată i s-a împietrit inima, nevoind să creadă în minunile tale, prorocule, nici să cunoască pe adevăratul Dumnezeu, ca să-i cânte lui Aliluia. Toți israelitenii văzând că la rugăciunea ta foc de la Domnul din cer s-a pogorât peste jertfa ta, preamărite prorocule, de s-a aprins și mistuind-o pe ea au ars toate, lemnele, pietrele, precum și apa, căzut au toți cu fețele la pământ strigând, cu adevărat, Domnul Dumnezeu, acela este Dumnezeul cel adevărat, și au crezut oamenii în Dumnezeul cel adevărat, iar pe prorocii cei mincinoși i-au înjunghiat. Deci, slăvind pe atotputernicul Dumnezeu, făcătorul de minuni, ție, celui ce ai plăcut lui Dumnezeu, îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, cel ce ai dobândit mare îndrăzneală înaintea stăpânitorului tuturor. Bucură-te, cel ce prin semne și minuni adevărul dumnezeiesc ai întărit. Bucură-te, cel ce înșelăciunea demonilor ai rușinat, iar credința adevărată o ai preamărit. Bucură-te, cel ce pe necredincioși cu adevărată cunoștință de Dumnezeu i-ai luminat. Bucură-te, cel ce prin turnarea apei de 3 ori pe jertfelnic taina preasfintei treimi ai descoperit. Bucură-te, că toată firea cea fiitoare ție ți s-a supus, iar focul și apa ți-au fost ascultătoare, slujind ție. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Propovăduitor al cunoașterii și al cinstirii de Dumnezeu, te-ai arătat prorocule, nu numai în Israel, ci și între păgâni, căci trimis ai fost de Domnul în Sarepta Sidonului, la o văduvă săracă, rănindu-te pe tine însuți și mai ales pe ea hrănind-o în timpul foametei, prin darul facerii de minuni și înmulțind făina și uleiul în casa ei, pe tot timpul foametei. Și după ce te-ai rugat, suflând de 3 ori, ai înviat pe fiul văduvei, cântând lui Dumnezeu celui ce face minuni, Aleluia! Strălucind cu mare râvnă pentru Dumnezeu Atotțiitorul, te-ai întristat foarte, prorocule, pentru că fiii lui Israel au părăsit legământul, au dărâmat altarele lui și au omorât pe profeții lui. Domnul însă, pentru mângâierea ta, ți-a vestit că nu tot Israelul s-a îndepărtat de la el, ci are încă 7.000 de robi necunoscuți, care nu și-au plecat genunchii înaintea lui Baal. Pentru aceasta, amintindu-ne de râvna ta cea pentru Dumnezeu, îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, slujitor credincios și prieten apropiat al Domnului! Bucură-te, chip și laudă binecredincioșilor păstori! Bucură-te, îndrumătorul mântuirii și luminătorul celor ce zac într-un întuneric! Bucură-te, cel ce îmbărbătezi pe apărătorii adevărului și întărește în lupte și în suferințe pentru dreptate! Bucură-te, cel ce ardeai ca o flacără serafimică pentru dragostea lui Dumnezeu!
Bucură-te, ca și Domnul în toate te-a ascultat și la rugăciunea ta toate ți le-a împlinit. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Domnul, cel iubitor de oameni, voind să arate milostivirea sa păcătoșilor ce se pocăiesc, după trecerea timpului de foamete, profeții de tine, prorocule, prin graiul buzelor tale a trimis ploaie îmbelșugată și pașnică pământului însetat. Iar fiii lui Israel, învrednicindu-se de această mare milostivire, cu inimă umilită și mulțumitoare au cântat lui Dumnezeu. Aleluia! O nouă fără de lege a adăugat faptelor sale celor rele necinstitul împărat Ahab, când a poruncit să-l omoare pe nevinovatul Nabot și a răpit via lui. Drept aceea, mustrând pe împăratul călcător de lege, i-ai profețit, sfinte prorocule, că în locul unde a fost omorât Nabot, porcii și câinii îi vor linge sângele, iar pe Izabela, femeia lui, o vor mânca câinii și toată casa lui va fi nimicită. Cunoscând că această profeție grozavă s-a împlinit, ne cutremurăm grăind ție unele ca acestea. Bucură-te, groaznicul răzbunător al asupriților și asupra celor cu inimă împetrită. Bucură-te, apărător tare al orfanilor și al celor năpăstuiți. Bucură-te, cel ce pedepsești pe călcătorii sfintelor sărbători ale Bisericii Ortodoxe. Bucură-te, cel ce ai coborât din domnie pe defăimătorul numelui lui Dumnezeu. Bucură-te, cel ce cu cuvântul nimicești ca prin trăsnet gândurile cele rele. Bucură-te, cel ce cunoșteai viitorul ca și prezentul și cele îndepărtate ca și pe cele apropiate le-ai prorocit. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Purtare de grijă minunată și mai presus de fire ți-a arătat Domnul, prorocule, când a poruncit corbilor nesățioși și sălbatici să te hrănească, în timpul foametei lângă râul Cherit, unde îți petreceai timpul în rugăciuni și în cugetarea de Dumnezeu, cântând lui Dumnezeu Aliluia. Pe deplin ai fost împodobit cu smerenie, prorocule al lui Dumnezeu, pentru aceasta pe cei doi sutași, care cu mândrie au venit la tine ca ostași, ca să te ducă înaintea nelegiuitului împărat Ohozia. Tu cu foc i-ai ars. Iar pe Avdie, cel ce hrănea pe ucenicii profeților, care cu smerenie a venit la tine, l-ai miluit. Pentru aceasta îți aducem aceste cântări de laudă. Bucură-te, umilitorul și pedepsitorul celor îngânfați și ocrotitorul și apărătorul celor smeriți. Bucură-te, cel ce ești groaza judecătorilor iubitori de mită și ajutătorul celor ce judecă cu dreptate. Bucură-te, cel ce ești sprijin celor credincioși și doborătorul dușmanilor nelegiuiți. Bucură-te, cel ce ești îmbrăcat cu platoșa înțelepciunii și cu dreptatea ca un scut apărat. Bucură-te, cel ce cu sabia râvnei de Dumnezeu ai fost înarmat și te-ai ridicat pe aripile înfrânării. Bucură-te, cel ce cu credință ca de un coif al mântuirii ai fost acoperit și cu cununa dragostei prea luminat te-ai încununat. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Toată firea omenească se minunează foarte, cum tu, preamărite prorocule, ai mers 40 de zile fără să mănânci și să bei până la muntele Horeb, unde te-ai învrednicit de strălucita arătare a lui Dumnezeu Atoțiitorul și de prea dulcea vorbire cu El, cântându-i cu cutremur, Aleluia! Ritorii cei mult grăitori nu se pricep îndeajuns și nu înțeleg cum tu, cel cu nume mare, Sfinte Ilie, în trup omenesc fiind, asemănător nouă în neputințe, ai fost răpit cu trupul la cer, prin carul și caii de foc, care ți s-au arătat ție. Deci, minunându-ne de înălțarea ta la cer, slăvim pe Dumnezeu.
Cel ce te-a înălțat astfel și cu umilință chemăm. Bucură-te, Cel ce cu minunata înfrânare ai omorât în tine pe omul cel vechi. Bucură-te, Cel ce cu focul râvnei de Dumnezeu ai ars în tine toată cugetarea cea materială. Bucură-te, Cel ce, ridicându-te la cer, neamului omenesc veselie îi dăruiești și viață veșnică o întărești. Bucură-te, Cel ce ești însemnat de la Dumnezeu cu cinstea și mărirea cea mai presus de fire și mai mult decât prorocii cei vechi ai fost preamărit. Bucură-te, Cel ce ai fost întâmpinat cu bucurie de cetele îngerești în locașurile cerești. Bucură-te, că numele tău în toată lumea se cinstește și râvna ta pentru Dumnezeu mult se preamărește. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua venire a lui Hristos. Vrând prea bunul Dumnezeu să mântuiască poporul lui Israel de înșelăciunile lui Baal, te-a ales pe tine, mare prorocule, drept unealta voii sale sfinte, și te-a umplut cu puterea dumnezeiască de a întoarce pe cei fără de lege, de a îndrepta pe cei păcătoși, de a lumina pe cei întunecați și pe toți să-i înveți a cânta lui Dumnezeu. Aliluia! Zid de apărare fi nouă, preasfinte prorocule, mult mijlocind pentru potolirea mâniei lui Dumnezeu, care pe bună dreptate ne pedepsește pe noi păcătoșii și netrebnicii cu secetă, foamete, cu vânturi nimicitoare aducătoare de boli, ca izbăvindu-ne din nevoi să-ți cântăm ție. Bucură-te, Cel ce prin rugăciunile tale încui și descui cerurile și trimiți pe pământ de la Dumnezeu belșug sau lipsă. Bucură-te, îndelung mijlocitorule, înaintea lui Dumnezeu, Cel ce trimiți ploi, liniște și rouă dătătoare de viață pe pământul amorțit. Bucură-te, Cel ce potolește valurile năpraznice ale mărilor și furtunilor groaznice și cu voia lui Dumnezeu stăpânești tunetele și fulgerele. Bucură-te, Cel ce oprește vânturile nimicitoare și ferește oamenii și necuvântătoarele de plăgile cele de moarte. Bucură-te, hrănitorul orfanilor și al văduvelor și apărătorul celor milostivi. Bucură-te, Cel ce dobori pe prigonitorii hulitori ai credinței adevărate și alungi duhurile necurate de la credincioșii Domnului. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Cântare de umilință îți aducem ție, prorocule al lui Dumnezeu Ilie, precum ai primit ruga lui Elisei, când a cerut de la tine ca puterea ce o aveai să treacă asupra lui, și înălțându-te spre cer, i-ai slobozit veșmântul tău, pe care luându-l a despărțit apa, precum și tu odată ai despărțit apele Iordanului. Moștenind darul lui Dumnezeu ce lucra în tine, așa, acum, acoperă-ne și pe noi cu veșmântul milei tale și ne izbăvești de toate nevoile și necazurile, ca să cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. Arătatu-te ca un luceafăr luminos într-un Israel, prea lăudate prorocule, strălucind asemenea îngerilor cu viața și cu înțelepciunea ta și cu darul facerii de minuni, și ai iluminat pe oameni cu propovăduirea adevărului dumnezeiesc, alungând întunericul slujirii idolilor. Drept aceea, lăudându-te, te mărim cântând. Bucură-te, stea strălucitoare, ce cu strălucirea ta luminezi pe toată lumea. Bucură-te, făclie pururea arzătoare, care arzând luminezi celor ce stau în întuneric. Bucură-te, Cel ce cu mintea și cu Duhul înțelepciunii ai fost luminat și cu Duhul înțelegerii și întăririi ai fost împuternicit. Bucură-te, Cel ce ai fost luminat cu Duhul cunoștinței și al smereniei și adăpat ai fost cu temerea de Dumnezeu. Bucură-te, Cel ce te-a împodobit cu virtuțile cele înalte și cu minunile cele mai presus de înțelegere. Bucură-te, Cel ce a împlinit pe pământ judecățile Domnului
și ai uns pe împărați și proroci. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Mare har ai aflat înaintea lui Dumnezeu, prealăudatule prorocule Ilie, căci în viața ta pământească ai prorocit și ai săvârșit mari minuni, iar mai pe urmă, răpit cu trupul la cer și după suirea cea mai presus de fire, te-ai înfățișat pe muntele Taborului, unde Domnul s-a schimbat la față și ai vorbit cu el. Și până astăzi nu încetezi a săvârși minuni și a izvorî bogăția milelor și a tămăduirilor, celor ce cu o sârdie te cinstesc, cântând lui Dumnezeu cu credință, Aleluia! Cântând râvna ta cea fierbinte pentru Dumnezeu și viața ta cea îngerească, precum și minunile tale cele mari și bunăvoința lui Dumnezeu arătată pentru tine, laudă aducem ție, mare proroc Ilie, cel cu nume mare, dar neputând înfățișa după cuviință cinstea și mărirea ta, cu umilință cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, chivot al dumnezeieștii măriri și locaș preasfințit al Sfintei Trăimi. Bucură-te, sfeșnic prealuminat al bisericii neînserate și mireasma cea cu bun miros a raiului dumnezeiesc. Bucură-te, povățuitorul pusnicilor cuvioși, iar celor feciorelnici îndrumător și ajutător. Bucură-te, cel ce îndemni pe cei păcătoși la pocăință și mijlocești viață veșnică pentru mântuirea întregului neam creștinesc. Bucură-te, cel ce te-ai îndulcit de lumina sfinților și a negrăitei slave și pururea praslăvești pe Dumnezeu. Bucură-te că la sfârșitul vremurilor vei arăta semne mari și vei săvârși minuni pentru întărirea oamenilor în credința cea adevărată, spre a înfrunta pe vrăjmașul Antichrist. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. O prea minunate și prea înălțate prorocule al lui Dumnezeu Ilie, mare râvnitor pentru slava lui Dumnezeu, cel ce trimiți pe pământ ploile și seceta, belșugul și lipsa, ascultă această puțină rugăciune pe care cu evlavie o aducem și prin mijlocirea ta cea fierbinte către Domnul Dumnezeu, apără-ne de secetă, de foamete și de bolile cele aducătoare de moarte și dăruiește nouă bună întocmirea văzduhului și toată îmbelșugarea pământului, întărindu-ne în dreaptă credință și viață curată, ca izbăvindu-ne de chinurile cele veșnice, să ne învrednicim de fericirea raiului cântând lui Dumnezeu. Aleluia! O prea minunate și prea înălțate prorocule al lui Dumnezeu Ilie, mare râvnitor pentru slava lui Dumnezeu, cel ce trimiți pe pământ ploile și seceta, belșugul și lipsa, ascultă această puțină rugăciune pe care cu evlavie o aducem și prin mijlocirea ta cea fierbinte către Domnul Dumnezeu, apără-ne de secetă, de foamete și de bolile cele aducătoare de moarte și dăruiește nouă bună întocmire a văzduhului și toată îmbelșugarea pământului, întărindu-ne în dreaptă credință și viață curată, ca, izbăvindu-ne de chinurile cele veșnice, să ne învrednicim de fericirea raiului, cântând lui Dumnezeu, Aleluia! O prea minunate și prea înălțate prorocule al lui Dumnezeu Ilie, mare râvnitor pentru slava lui Dumnezeu, cel ce trimiți pe pământ ploile și seceta, belșugul și lipsa, ascultă această puțină rugăciune pe care cu evlavie o aducem și prin mijlocirea ta cea fierbinte către Domnul Dumnezeu, apără-ne de secetă, de foamete și de bolile cele aducătoare de moarte și dăruiește nouă bună întocmire a văzduhului și toată îmbelșugarea pământului, întărindu-ne în dreaptă credință și viață curată, ca izbăvindu-ne de chinurile cele veșnice, să ne învrednicim de fericirea raiului, cântând lui Dumnezeu, Aleluia! Înger viețuitor în trup te-a arătat, prorocule, prin râvna cea pentru Dumnezeu și prin viața ta curată, căci încă prunc fiind părintele tău Sovah, văzuta îngeri luminați cu tine vorbind, cu foc înfășurându-te și cu văpaie hrănindu-te,
arătând astfel că râvna ta e fierbinte pentru Dumnezeu, că puterea graiurilor și a vieții tale e ca o lumină neprihănită. Pentru aceea cu uimire grăim unele ca acestea. Bucură-te, cel ce din veac ai fost ales a sluji pentru mântuirea fiilor lui Israel. Bucură-te, cel ce încă din pântecele maicii tale ai fost ales vestitor al adevărului și al bunei cinstiri a lui Dumnezeu. Bucură-te, cel ce asupra căruia s-a descoperit prea slăvită arătare, ce a minunat pe părintele tău. Bucură-te, cel ce din tinerețe a iubit curăția feciorelnică și tăcerea. Bucură-te, cel ce ai urât deșertăciunile lumii și toate bucuriile ei, iar în sufletul tău în întregime l-ai închinat lui Dumnezeu. Bucură-te, cel ce cu lumina înțelepciunii de Dumnezeu ai fost luminat și cu învățătura temerii de Dumnezeu din pruncie ai fost adăpat. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Tu, cel ce ai fost alesul Domnului pentru întoarcerea lui Israel de la închinarea lui Baal, aspru mustrător al împăraților nelegiuiți, strălucind cu văpaia râvnei pentru Dumnezeu Atotțiitorul, cu sfințenia vieții și a minunilor, cel ce te-ai ridicat cu trupul la ceruri și vei veni înaintea celei de-a doua venire a lui Hristos. Laudă îți aducem ție, profetule al lui Dumnezeu Ilie. Tu, care ai mare îndrăzneală către Domnul, slobozește-ne pe noi din toate nevoile și necazurile cu rugăciunile tale. Pe noi ce-ți cântăm, bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Prea mărite și prea minunate prorocule al lui Dumnezeu Ilie, care ai luminat pe pământ cu viața ta îngerească, cu râvna ta fierbinte către Dumnezeu Atotțiitorul, cu semnele și cu minunile tale și cu marea lui Dumnezeu bunăvoință față de tine, fiind ridicat la cer cu trupul într-un car de foc, învrednicindu-te a vorbi cu Dumnezeu în muntele Taborului, în timpul schimbării la față. Acum, sălășluind în locașurile raiului și stând în fața tronului împăratului ceresc, auzi-ne și pe noi, păcătoși și nevrednicii, care în ceasul acesta stăm în fața sfintei tale icoane și cu umilință alergăm către mijlocirea ta. Roagă-te-l pentru noi, lui Dumnezeu, iubitorule de oameni, să ne dea nouă duhul pocăinței, al izbăvirii de păcate și cu atotputernica sa bunăvoință să ne ajute să ne îndepărtăm din calea păcatului, îndrumându-ne spre tot lucrul bun, ca să ne întărească în lupta împotriva poftelor și a patimilor noastre, sădind în inimile noastre Duhul smereniei, al blândeții, Duhul iubirii de Dumnezeu, al bunătății, al răbdării, al înțelepciunii, al râvnei pentru cuvântul lui Dumnezeu și al izbăvirii aproapelui. Nimicește prin rugăciunile tale, prorocule, năravurile cele rele ale lumii, ce întinează neamul creștinesc prin necinstirea credinței drept slăvitoare, față de rânduielile Sfintei Biserici, a poruncilor Domnului, prin necinstirea părinților și a stăpânitorilor ce ne stăpânesc, aruncând astfel lumea în bezna necinstei, a desfrâului și a pierzaniei. Depărtează de la noi, preamărite prorocule, prin mijlocirea ta către Domnul, dreapta mânie a lui Dumnezeu. Apără orașele și satele și țara noastră de secetă, de foamete, de furtuni praznice, de cutremur, de boli și de răni aducătoare de moarte, de neînțelegerile dintre frați, de năvălirea asupra noastră a altor neamuri și de războiul cel dintre noi. Prin rugăciunile tale preamărite, întărește poporul nostru binecredincios și ajută-l în toate faptele lui bune. Mijlocește, prorocule al lui Dumnezeu, păstoriților noștri, râvnă fierbinte către Dumnezeu, purtare de grijă pentru mântuirea sufletească a păstoriților, înțelepciune, în purtare și în învățătură, cucernicie și tărie în ispite, judecătorilor dăruiește-le nepărtinire și lepădarea de pofta câștigurilor, dreptate
și milă față de cei obișnuiți. Tuturor cărmuitorilor purtare de grijă față de supuși, milă și dreaptă judecată, iar drept credincioșilor supunere și ascultare față de cărmuitori, cum și îndeplinirea cu sârguință a tuturor îndatoririlor lor, ca astfel în pace și cu cernicie să petrecem veacul acesta, să ne învrednicim de împărtășirea bunătăților celor veșnice în împărăția lui Dumnezeu și a Mântuitorului nostru Iisus Hristos, căruia îi se cuvine cinste și închinăciune, împreună cu Tatăl cel fără de început și cu Preasfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Te cinstim pe tine, prorocule al lui Dumnezeu Ilie, căci pentru râvna ta întrumărirea Domnului Atoțiitorului, neputând răbda să vezi închinarea la idoli și nelegiuirea fiilor lui Israel, l-ai înfruntat pe regele Ahab, călcătorul de lege, și pentru pedepsirea acestora prin rugăciune ai cerut de la Dumnezeu foamet de 3 ani pe pământul lui Israel. Speal îndepărtat de idolii netrebnici, pentru ca să se lasă de fără de legi și de nedreptăți, să se întoarcă spre unul adevăratul Dumnezeu și spre împlinirea sfintelor sale porunci. În timp de foamete prea minunate, ai hrănit pe văduva din Sarepta, iar pe fiul ei cel mort, prin rugăciune l-a înviat. După trecerea timpului de foamete prorocit, ai adunat pe muntele Carmelului poporul israelit, învechit în păcătoșenie și lepădare de Dumnezeu, și prin rugăciune foc din cer ai dobândit peste jertfa ta. Cu această minune întorcând pe Israel către Domnul, pe prorocii cei mincinoși al lui Baal i-ai rușinat, iar după aceea, prin rugăciune, cerul iarăși s-a deschis și ploaie multă pe pământ ai dobândit, iar pe credincioșii lui Israel i-ai umplut de bucurie. Către tine, prea fericitul Domnului Ilie, cu umilință alergăm noi păcătoșii și smeriții, chinuiți de arșiță și de secetă. Mărturisim că nu suntem vrednici de mila și harul lui Dumnezeu, mai curând suntem vrednici pe dreptate de amenințarea aspră a mâniei Lui, cu tot felul de boli, necazuri și jale, căci n-am umblat în frică de Dumnezeu pe calea poruncilor Lui, ci în poftele desfrânării inimilor noastre, și tot felul de greșeli fără de număr am săvârșit. Fără de legile noastre ne-au întunecat mintea și nu suntem vrednici a ne arăta în fața Domnului și a privi la cer. Mărturisim că și noi, ca și vechiul Israel, ne-am îndepărtat de Domnul Dumnezeul nostru prin fără de legile noastre și de nu ne închinăm lui Baal și altor idoli nedrebnici, atunci prin robia patimilor și prin poftele noastre slujim idolului. Prin patima îmbuibării și a poftelor slujim idolului lăcomiei și al trufiei, idolului mândriei și al îngânfării, și mergem pe urmele împotrivirii față de Dumnezeu prin năravuri rele și slujim Duhului pierzător al veacului acestuia. Mărturisim că pentru aceea s-a închis cerul și s-a făcut ca Arama, fiindcă s-au închis inimile noastre în fața milei și iubirii adevărate față de aproapele nostru. Pentru aceea pământul s-a uscat și s-a făcut neroditor, fiindcă nu aducem Domnului nostru roadele faptelor bune. De aceea nu ne dă ploaie și rouă, fiindcă nu avem lacrimi de umilință și rouă dătătoare de viață a cugetului către Dumnezeu. De aceea s-au vestejit toate bucatele și toată iarba câmpului, fiindcă s-a uscat în noi tot gândul cel bun. De aceea s-a întunecat văzduhul, pentru că mintea noastră s-a întunecat de gânduri rele, iar inima noastră s-a întinat de poftele fără de legii. Mărturisim că și ție, prorocul Domnului, suntem nevrednici a ne ruga, căci tu, om fiind, asemănându-te nouă prin patim, cu viața ta cea asemenea îngerilor te-ai făcut și ca unul fără de trup ai fost înălțat la cer. Iar noi, prin faptele și gândurile noastre rușinoase, sufletul nostru deopotrivă trupului l-am făcut. Tu, prin post și pe vechere, i-ai minunat pe îngeri și pe oameni,
iar noi ne-am făcut robi necumpătării și poftelor. Tu râvneai la slava lui Dumnezeu, noi însă ne îndepărtăm de slăvirea lui Domnului și Creatorului nostru și ne rușinăm a mărturisi prea mărit numele Lui. Tu ai stârpit necinstea și deprinderile rele, iar noi ne robim năravurilor lumii potrivnice Domnului, mai vârtos decât poruncilor Lui și a rânduirilor bisericii. Și câte păcate și nedreptăți n-am săvârșit noi păcătoșii. Prin păcatele noastre am mistovit îndelungă răbdarea lui Dumnezeu. Pentru toate acestea, dreptul judecător s-a mâniat pe noi și în mânia Lui ne-a pedepsit. Deci cu îndrăzneală mare față de Dumnezeu și nădăjduind în iubirea Ta față de neamul omenesc, cutezăm a Te ruga, mărite prorocule. Milostiv fii față de noi nevrednicii și nemernicii. Roagă pe atot bunul Dumnezeu să nu se mânie pe noi până la sfârșit, ca să nu ne piardă pentru fără de legile noastre, ci să ne trimită pământului însetat, ploaie îmbelșugată și curată, și să ne dăruiască roadă bogată și bună întocmirea văzduhului. Mijlocește mila împăratului ceresc, dar nu pentru noi păcătoșii și nevrednicii, ci pentru aleșii robii lui care nu și-au plecat genunchii în fața lui Baal al lumii acesteia, pentru blândețea și curăția copiilor, pentru dobitoacele cele necuvântătoare și pentru păsările cerului, care îndură din pricina fără de legilor noastre și pierde foame, de arșiță și de sete. Dobândește pentru noi, prin rugăciunile tale bineplăcute lui Dumnezeu, Duhul pocăinței și al smereniei, Duhul blândeții și al înfrânării, al iubirii, al răbdării și al temerii de Dumnezeu și al bunei cinstiri, ca astfel, întorcându-ne de la căile necinstei la calea cea dreaptă a faptelor bune, să umblăm în lumina poruncilor Domnului și să ajungem la bunurile făgăduite nouă. Binecuvântând pe Cel fără de început, Dumnezeu Tatăl, pe iubitorul de oameni, unul născut Fiul Său, și presfințitorul Duh Preasfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.